Acatistul Sfântului Slăvitului Marelui Proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan. Prin tine, izbăvindu-ne de tot necazul, după datorita mulțumire, pe tine, apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru, te rugăm, cel ce îndrăznire către Domnul din toate nevoile ne slobozește pe noi, ca să strigăm, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorului și botezătorului Ioane. Înger, înainte stătător al cetelor, cel drepților, Tu ești, Ioane, mergătorule și prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină, luminesc pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea Ta și cu aprindere și dragoste te măresc și strigă către Tine. Bucură-te, stea de lumină purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, cădere de pierire demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor, bucură-te că Tu ești povățuitorul mântuirii, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te, dătătorule de bucurie al creștinilor, bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor, bucură-te, cel prin care se luminează făptura, bucură-te, cel prin care se gonește necazul, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Văzând toți prea luminată vedenia Ta, prorocule, și noi strigăm că prea slăvitul Tău chip cu nepricepută înstrăinare nouă se arată, că atingându-Te cu mâna de creștetul stăpânului, ai strigat Aliluia. Înțelegere din buze întinate, cum este cu putința lăuda numele Tău, Dumnezeescule Ioane, prorocule, și cel mai întâi între cetele dreptilor, ci rugăciune cu cântare aducem-ți așa. Bucură-te, luminătorul vedeniei cele neobișnuite, bucură-te, plinirea a multă lumine, bucură-te, laudă dumnezeiască a Sfinților lui Hristos, bucură-te, cer cinstit al dreptilor lui Dumnezeu, bucură-te, cunoștință fără de număr ce o dăruiești cântăreților Tăi, bucură-te, sănătate prea minunată împărțită credincioșilor, bucură-te, minune mult slăvită de îngeri, bucură-te, cel ce ești rană mult chinuitoare demonilor, bucură-te, lumină mai strălucită decât soarele, bucură-te, zarea focului celui dumnezeiesc, bucură-te, luminarea și dulceața credincioșilor, bucură-te, povață și lumină orbilor, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Putere din cer, Sfinte Ioane, prorocule, dăruiește nouă celor ce lăudăm, înfricoșătoarea și uimitoarea Ta minune cea purtătoare de lumină și ca aurul strălucitoare și prea slăvită, că luminezi inimile credincioșilor celor ce cu credință cântă lui Dumnezeu, Aliluia. Toată lumea Te are pe Tine, mare apărător și bun ajutător într-o nevoi, pentru aceea ca pe un apărător al credincioșilor și grabnic izbăvitor, Te cinstim pe Tine și întru pomenirea Ta, daruri ca acestea aducem Ție. Bucură-te, făcătorule de multe minuni, bucură-te, înțeleptule dătător de poruncă nouă, bucură-te, fierbinte risipitor de vrășmași, bucură-te, mângâietor al firilor celor necăjite, bucură-te că Te rogi pentru noi către Domnul, bucură-te că Tu pe tiranul gonești de la noi, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te că gonești gândurile cele pline de răutate, bucură-te, fierbinte folositor al bolnavilor, bucură-te, mărgăritarul cel luminat al lui Hristos, bucură-te, cel prin care se luminează lumea, bucură-te, cel prin care s-a gonit vicleșugul, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Din toate necazurile slobozești pe toți care cu dragoste și bucurie săvârșesc pomenirea Ta cea purtătoare de lumină, Sfinte Ioane, prorocule și botezătorule, că luminezi ca o făclie purtătoare de strălucire pe cei ce laudă pe Dumnezeu cu cântarea Aliluia. Soare purtător de lumină sfeșnic cu strălucire de aur, sfințește, curățește pe cei ce prăsnuiesc pomenirea Ta cea dumnezeiască, că se înfricoșează toți strigându-ți așa. Bucură-te, sfeșnicul luminii cele neapuse, bucură-te, scaun de nematerialnic foc, bucură-te, mângâierea sufletească a pământenilor celor necăjiți, bucură-te, sănătate tupească a oamenilor celor bolnavi, bucură-te, stâlpul de bucurie cel în chip de foc al dreptilor, bucură-te, cetate de Dumnezeu sădită și frumusețea oamenilor, bucură-te, cârmaci prea luminat celor ce nuată, bucură-te, hrănitor prea mărit al celor flămânzi, bucură-te, stea mai luminată decât soarele, bucură-te, sfeșnic strălucitor cu raze de aur, bucură-te, dătătorule de daruri înțelepților,
Bucură-te, ajutătorul celor lipsiți! Bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane! Prorocule, vrând să mântuiască Domnul pe pământeni din înșelăciune, a ieșit din pustie ca un înainte mergător al Domnului și a înmulțit pe pământ darul din destul sfinte și toate le-a luminat cu dumnezească cunoștință, pentru aceea cântăm lui Dumnezeu așa, Aliluia! Văzut au fii oamenilor, prorocule, cinstită mâna ta, când s-a atins să boteze pe Domnul și s-au înfricoșat, și cântare dumnezească cu bună alcătuire s-au nevoit a cânta, strigând către tine așa, Bucură-te, slujitorul cel prea luminat al lui Hristos, bucură-te, înțelepciunea tuturor neamurilor, bucură-te, doctore, luminat al bolnavilor, bucură-te, gonitorul cel înfricoșător al demonilor, bucură-te, frumusețea cea prea luminată a Bisericii lui Hristos, bucură-te, loc prea cinstit cu bun miros al lui Dumnezeu, bucură-te, minunea minunilor cu multă slăvire, bucură-te, dare cinstită cu multă dăruire, bucură-te, vas duhovnicesc prea luminat, bucură-te, comoara darului cea prea cinstită, bucură-te, luminătorule al dreptilor și măriților mucenici, bucură-te, podoaba cea cinstită a preoților, bucură-te, sfinte înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Capul tău cel dumnezeesc, tăindu-ți-se Ioane prorocule, irodiada purtându-l se minuna, că n-a cunoscut de ce era mustrată și acum ca un înger, petreci și cu oamenii vorbești, iar ucenicii văzând tăierea ta, tânguindu-se au strigat lui Dumnezeu, Aleluia! Prorocule, când ai zis, nu sunt vrednic a deslega curelele de la picioarele celui ce vine după mine, s-au înfricoșat toți auzind aceasta până când au văzut pe acela botezat și cântând au strigat către tine unele ca acestea. Bucură-te, mărgăritar de mult preț, bucură-te, gura cântărilor celor cinstite, bucură-te, lauda cea dulce a prorocilor, bucură-te, arma cea nebiruită a credincioșilor, bucură-te, graiul cel frumos al pusnicilor, bucură-te, mirul cel cu bun miros al cucernicilor preoți, bucură-te, turnul cel nebiruit al credincioșilor, bucură-te, făclia cea prea luminată a bisericii, bucură-te, hrănitorul săracilor și al străinilor, bucură-te, vindecătorul orbilor și al șchiopilor, bucură-te, piatră scumpă de mult preț, bucură-te, făclie mult luminoasă, bucură-te, sfinte înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Mare acoperitor și folositor, ca pe un turn de tărie, te-a aflat lumea pe tine, sfinte Ioane, cel ce ești mai cinstit decât toți pământenii și decât toți drepții și preacuvioșii și arhierei, că se spăimântează toți cunoscându-ți viața ta cea nematerialnică și de aceea cântă lui Dumnezeu, Aleluia! Arătata făptură nouă, stăpânul tuturor, prin tine, sfinte Ioane, căci fiind atins creștetul stăpânului de mâna ta care tremura, ne-a sfințit pe noi și a luminat pe cei ce strigă către tine. Bucură-te, dătătorul bucuriei celei dumnezeiești, bucură-te, pierzătorul blestemului înșelăciunii celei diavolești, bucură-te, luminarea și lauda sfinților, bucură-te, desfătarea și bucuria drept credincioșilor, bucură-te, trandafir cu frumoase vopsele al mirosului celui de taină, bucură-te, crin cu bun miros, bucură-te, vedenie înfricoșătoare, bucură-te, că umpli de bună mireasmă sufletele, bucură-te, păzitorul cel nebiruit al pământenilor, bucură-te, scara aceea cu bună suire a credincioșilor, bucură-te, prin care se înnoiesc cele de jos, bucură-te, prin care se închină cele de sus, bucură-te, sfinte înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Vedenie străină, dacă a văzut Zaharia, pentru tine, fiului, sfinte Ioane prorocule, s-a spământat când a văzut pe Gabriel, de-a cărui frică a rămas mut până când te-ai născut, și îndată a strigat lui Dumnezeu, Aleluia! Cu totul ești tu celor din nevoie strajă tare și ocrumuitorilor slavă și stăpânie, că prin tine, sfinte Ioane, credincioșii biruiesc toate semețiile vrășmașilor și lăudându-te, te măresc cu tocmită cântare. Bucură-te, izbăvirea și curățirea păcatelor, bucură-te, vas cinstit al Domnului, bucură-te, cântare în frumusețea ta stăpânului, bucură-te, cetate de Dumnezeu sădită și rai de hrană, bucură-te, loc de Dumnezeu umblat și lumina vieții, bucură-te că ai înflorit rodul curăției, bucură-te că izvorăști râul înțelepciunii, bucură-te, săditorului vezii celor fără de materie, bucură-te, lucrătorul odraslei cele nestricăcioase, bucură-te, cel prin care ne-am luminat toți,
Bucură-te, cel prin care s-a mântuit credincioșii, bucură-te că izvorăști luminarea dreptei credințe, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Înfricoșatu-sa Elisabeta, dacă a văzut pe Maica lui Iisus venind către dânsa la închinare și pruncul în pântecele ei cu bucurie a strigat, Cel ce luminezi toate, luminează-ne și pe noi care cântăm lui Dumnezeu, aleluia! Dacă au intrat în urechile lui Zaharia graiurile Elisabetei, înțelegând deslegarea celor nevăzute ce au să fie, toți s-au minunat și au strigat așa, Bucură-te, tăinuitorule al celor negrăite, bucură-te, deslegătorule al stricăciunii celui întâi zidit, bucură-te, dătătorul cunoștinței de cele ce vor să fie, bucură-te, surpătorul mândriei celor potrivnici, bucură-te, reazem și tărie drept măritorilor oricurmâitori, bucură-te, tărie și folositor credincioșilor Domn, bucură-te că luminezi ochii inimilor, bucură-te că întuneci gândurile cele rele, bucură-te cântare frumoasă și cu bun miros, bucură-te suflet cinstit al sufletelor celor bune, bucură-te doctorul sufletelor și al trupurilor, bucură-te arătătorul minunilor celor multe, bucură-te Sfinte înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Sfinte izbăvește de toate nevoile pe toți, cei ce aleargă către tine la dumnezeiască pomenirea ta cea purtătoare de lumină și cu raze strălucitoare ca ai îndrăznire către Dumnezeu și poți să izbăvești din nevoie pe cei ce cu dragoste cântă lui aleluia. Zidești oamenilor Sfinte Ioane și turnă nebiruit într-o războaie că prin folosirea ta și a nebiruită se biruiesc taberile vrășmașilor, iar noi fiind mântuiți strigăm către tine unele ca acestea. Bucură-te, folositorul cel tare al pământenilor, bucură-te, izgonitorul vrășmașilor celor cel puternic, bucură-te, cel ce biruiești tabere în zile de război, bucură-te, cel ce dăruiești sfaturi de taină, bucură-te, crin iubitor de mir al mirosului celui de taină, bucură-te, trandafirul cel neveșteșit al mirosului celui dumnezeiesc, bucură-te că izvorăști râul vindecării, bucură-te că faci să curgă pâraie minunate, bucură-te steaua care luminezi lumea, bucură-te lumina care luminezi cele întunecate, bucură-te umblarea și tăria șchiopilor, bucură-te povața și lumina orbilor, bucură-te Sfinte înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Prorocule Sfinte Botezătorule, pentru mulțimea minunilor tale celor vrednice de laudă, de ți-am aduce cântări și glasuri care să minuneze tot neamul omenesc, nimic nu săvârșim cu vrednicie față de darurile tale, pe care le dăruiești nouă celor ce cântăm lui Dumnezeu, aleluia. Purtătorule de lumină și dumnezeiescule Ioane, prorocule, cu înfricoșătoarele și luminatele tale minuni, luminează și strălucește inima noastră a celor ce cu dragoste aducem ție aceste rugăciuni și laude. Bucură-te, folositorul săracilor și al văduvelor, bucură-te, vindecătorul multor neputincioși și bolnavi, bucură-te, lauda cea dulce a celor necăjiți, bucură-te, mângâierea frumoasă a celor rosteniți, bucură-te, întărirea cea prea mărită și minunată a credincioșilor, bucură-te, prorocia și îngrădirea de apărare a bisericilor, bucură-te că celor ce nuată tu le ești povățuitor, bucură-te că te-ai arătat doctor celor bolnavi, bucură-te locul hranei cele fără de moarte, bucură-te pacea vieții celei nestricăcioase, bucură-te țarina pomilor celor înfloriți, bucură-te rădăcină din odraslă pururea vie, bucură-te Sfinte înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Sfinte botezătorule, dă dar dumnezeiesc din cer cântăreților tăi că luminezi ca o făclie prea luminată pe cei credincioși și arzi pe cei ce nu cântă lui Dumnezeu, aleluia. Se luminează credincioșii de a ta vedere lăudându-te cu cântării preamărite, căci ca un rai frumos dumnezeiesc și stăpânesc, botezătorule Sfinte, răspândești bun miros, sfințind pe cei ce te laudă pe tine cu căldură și îți cântă așa. Bucură-te, mărgăritarul cel frumos și de mult preț, bucură-te, izvorul cel prea frumos și prea bogat, bucură-te, vasul cel iubitor de mir al îngerilor și al oamenilor, bucură-te, numele cel scump al prorocilor și al apostolilor, bucură-te, sabie înfricoșătoare asupra ereticilor, bucură-te, pecetea celor două testamente, bucură-te că izbăvești din nevoie pe cei robiți, bucură-te că biruiești pe cei potrivnici credincioșilor, bucură-te, floarea cea prea frumoasă a dreptei credințe,
bucură-te, mirul celor cu bun dar, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință zicând Aliluia. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință zicând Aliluia. Sfinte Ioane, prorocule, dulceața lumii, frumusețea cerului cea împătrit luminată, primind această rugăciune de acum, izbăvește pe toți din toate nevoile și scoate din chinul ce va să fie pe cei ce te laudă cu credință, zicând Aliluia. Înger înainte stătător al cetelor dreptilor, tu ești, Ioane, prorocule, că strălucind cu dumnezeiasca lumină, luminezi pe toți cei ce laudă dumnezeiască pomenirea ta și cu aprindere și dragul se temăresc și strigă către tine. Bucură-te, steal de lumină purtătoare lumii, bucură-te, făclie strălucitoare a toată făptura, bucură-te, cădere de pierire demonilor, bucură-te, ridicarea pământenilor celor căzuți, bucură-te, lumină necuprinsă de ochii omenești, bucură-te, adânc mare văzut de gândurile credincioșilor, bucură-te că tu ești povățuitorul mântuirii, bucură-te că luminezi inimile credincioșilor, bucură-te, dătătorule de bucurie al creștinilor, bucură-te, pierzătorul blestemului pământenilor, bucură-te, cel prin care se luminează făptura, bucură-te, cel prin care se gonește necazul, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane. Prin tine, izbăvindu-ne de tot necazul, după datorita mulțumire, pe tine, apărătorul și fierbinte sprijinitorul nostru, te rugăm, cel ce ai îndrăznire către Domnul, din toate nevoile ne slobozește pe noi ca să strigăm, bucură-te, Sfinte, înainte mergătorule și botezătorule Ioane.